Nu suntem mai bine, dar puțin mai bine decât ieri tot suntem. Uitați-o pe Alice. Ce face ea, dragă de ea? O să vă povestesc imediat ce și cum. I-am dat puțin de paprikaș, mi-am făcut curaj și am mâncat câteva guri, dar nu insist decât să verse mai bine, așa, și am dat să ronțe crembuștii ăștia subțiri. Îi plac foarte mult. Ok, am zis să fac așa un mic update, sunt puțin mai bine. Ieri a fost groaznic. Nu știu, atât de mult am plâns ieri și cred că și de la oboseală și... Nu știu, cred că niciodată nu au fost chiar așa de bolnavi. Sau poate mi se pare greu pentru că au fost toți trei deodată. Și atunci a fost mai greu. Încă este. Încă nu sunt bine copiii. Dar nu știu, a ieșit așa un soare frumos afară. Ziceam că a ieșit așa un soare frumos afară și parcă îmi dă așa o energie bună. Sunt vreo 15 grade afară, deci e super plăcut. Da. Ieri nu am mai putut. Am sunat la medicul de familie. Știți că am zis că nu mi-a dat antibiotic, a zis că așa e gripa asta, că așa funcționează ea, că nu știu ce, că nu știu cum. Și am sunat și am zis că eu nu mai pot și plus că nu mi se pare normal. Carina face o săptămână și s-o țin fără antibiotic și ea tot cu febră și tot nu se simte bine. Și da, mi s-a zis să mă duc cu toți trei la urgențe. Da, m-a supărat puțin și am luat-o pe Alice și m-am dus la ele. Bun, să revenim. Am oprit puțin că m-a sunat Maria. Am mers cu Carinuța până la magazin. Am zis să mai iasă la o gură de aer dacă tot e timpul așa de frumos. Da, și ziceam că m-am supărat puțin pentru că m-a trimis la urgențe în condițiile în care nici măcar nu mi-a dat tratament cu antibiotic. Și cu toți trei copilași la urgențe când o să-i tratez acasă. Și m-am supărat foarte tare, eram și foarte stresată că Alice tușa de nu mai avea glas. Am luat-o pe Alice, numai bine a venit Maria de la școală și am dus glonț, fără programare, fără nimica și i-am zis să mi-o consulte pe Alice, pentru că eu m-am dus doar cu Carinuț atunci. Și da, are laringită Alice, așa că mi-a dat antibiotic. Și de ieri am început să le dau antibiotic, seara tot așa rea au fost cu ei, dar au început să mănânce așa de dimineață și n-au mai vărsat. Nu mai are stare, Alice. Mergem spre bine. Cam asta vreau să spun. Că mergem spre bine. Și soarele ăsta mă încarcă. Cam așa soare e. E frumos. Și nu e frig deloc. O nouă zi. Suntem mai binișor. Așa-i, dragă? Sunt doar eu cu Matei acasă și cu Alice. Fetele au plecat cu Robi la plimbare. Are puțin de lucru și le-a luat și pe ele. Și au mers și la Burger King. Ce vrea fata? Plăuța? Matei se dă în leagăn și vrea și ea. Acum s-a trezit. De fapt, a trezit-o Matei. Mama! Și vrem să zicem că suntem binișor. Ne îndreptăm spre bine. Asta-i?
Bună dimineața, o nouă zi. Când am zis că copiii încep să fie mai bine, parcă acum au început să dea înapoi. Nu știu ce s-a întâmplat, dar Alice a făcut febră azi noapte. Se vede pe ea că nu se simte bine. Tuse, muci, nu știu. În fine, i-am lăsat pe toți copiii acasă și am venit până la Kaufland să fac ceva cumpărături pentru mâncare. Vreau să fac așa o ciorbiță de legume, dar simplă, nu prea multe, neacă nu prea mănâncă. Și ardei umpluți. Vreau să fac cam asta meniu. Am ajuns acasă, am pus cumpărăturile la loc și i-am dat săpa pe puțin lui Alice, acum mâncă un măr și după aia vreau să mă apuc de mâncare. Ce faci, mama? Ce faci, fata? Nu. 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 Nu, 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 nu. Matei, uite! Unde vrei, mă? Sus, acolo, la el? Cucu! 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 Bau! Bună dimineața! Se încearcă un vlog. Cu toate că... Ce-i acolo, mami? Cu toate că copiii nu sunt așa de bine. Este luni, o să-i mai țin o săptămână acasă. Oh, ok. Pune mâna la guriță. Și încercăm. Unde-i zebra, Matei? Unde-i zebra? Zebra, bravo. Elefantul? Elefantul? Girafa? Unde e girafa? Ha? Unde e girafa? Opa.
Opa, unde e girafa? Girafa, da, bravo, Matei. Bun, sunt singură cu ei. Robi săptămâna asta este în tură de dimineață, a plecat de la 5. Este ora 7:30. Unde-i zebra? Și da, Maria a plecat la școală. Bun venit la vlog!
Bună dimineața! Bună! Am schimbat copilașii, am schimbat și lenjeria la pat. Acum le-am pus să mănânce. Carinuța deja mănâncă. Ce ai? Ce are fata? Și mă pun să le dau și lor. Să pape. Oh! Oh, Doamne! Și vedem ce mai facem. Matei, mama? Papa, păpăm? Păpăm? Vedem ce mai facem. Avem de spălat, de aspirat. Matei s-a pus a adunat jucăriile de pe jos. Papa, neam, neam. Ne uităm la vlogul când am născut-o pe Alice. Da, uite ce mică a fost, ce dulce. Dulce și mică. Da, și acum e dulce. Și acum e dulce. Ce a crescut? A trecut timpul. Asta Da. primăvara. Ia uite-o pe Alice. Uite, bebe. Unde-i bebe mic? Unde-i bebe, mami? Trece timpul. Zboară, nu trece, zboară. Dar mama, cum să ia asta? Ce măluța mea mică. Uite cum stă acolo, nici nu se văd ochii. Este ora 11 deja. Mă pun să îmi fac și eu o cafea. Gata cafeluța. Nu! Nu, nu, nu! Asta e a mea! Ora 12 mi-am pregătit și eu micul dejun. Alisu! Cucu! Mama! Ce faci? Au! Au! Alisu! Oh! O lumânare, poți să faci? O inimioară? Nu. Ce poți să faci? Oh. Bine! Haide, mama, unde e cuțu? Miau, pisica! Ce faci, Carinuța? Știu. Opa, Matei! Trebuie să vedem de ce nu mai e sale acolo, știi? Pentru leagăn. Păi este în casă. Da, este în casă. Abia aștept primăvara, Țuca. Și tu așa-i? Este vara. Da. În căsuța aia ce este acolo? Mizerie? Trebuie să facem curățenie.
Poți să te plimbi cu bicicleta, mai știi să te plimbi? Ha? Încerci? Ce acolo, mama? Cocoșul. Alice se uită după cocoș, după porumbei. Așa-i? Așa-i? Porumbei, da. E fain afară? Da? Eu nu mai știu ce să fac. Nu mai știi ce să faci. Porumbei! Ne-a prins bine puțin aer, dar ne-a înghețat năsucul. Așa că mergem în casă. Ce-i dă-go? Da, porumbei, mama. Da. Abia aștept să facem puțină ordine pe aici prin curte. Nu-mi place dezastru ce e acum, dar știu că o să fie frumos până la urmă. Am venit să luăm pizza, am comandat 2 pizza. Ai, ce bine miroase. Lucarina, ai poftă de pizza? Ție? Ia să văd, cum nu mai știu, pui, cred că asta îi place la... Asta îi place Lucarina. Și aia cu pui. Am mai cumpărat ceva pe drum spre casă. Da. Am luat niște gogoșele. După ce mâncăm pizza, Da.